I think Billy is the most handsome guy in the whole world. What? Billy. I think he's the most handsome man I've ever seen. Billy who? This Billy. Oh. Aveam deseori probleme de tranzit intestinal lent și cel mai mult mă deranjau la birou. De ce vorbești la trecut? Ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? Activia de băut. E super practic. Răcoritor și gustos, Activia cu Bifidus Essensis ajută la reglarea tranzitului intestinal lent. Înainte luam problemele cu mine peste tot. Acum iau Activia de băut. Încearcă și noile Activia de băut, caise și fibre. Până să încerc Chilit Bang, foloseam o mulțime de produse. Trebuia să freg robinetele, aragazul și murdăria tot nu dispărea. M-am săturat. Acum, cu doar 3 Chilit Bang, curăț toată casa. Chilit Bang portocaliu înlătură ușor depunele de calcar și urmele de săpun. Doar un gest și toate strălucesc. Chilit Bang verde elimină imediat petele de grăsime, fără a mai freca. Până și hota o curăț acum foarte ușor. Chilit Bang galben curăță perfect toaleta și desfundă țevile. Pentru mine, Chilit Bang este tot ce trebuie. Bang! Și murdăria dispare. Doctorii spun că și copiii aparent sănătoși pot avea deficiențe nutriționale. Într-adevăr, creșterea copiilor este ca și construcția unei case. Dacă fundația nu e solidă, de aceea le dau copiilor mei Danonino în fiecare zi. Noul Danonino brânzică de vaci este un produs concentrat făcut din 4 pahare de lapte și conține cele 4 elemente fundamentale pentru o creștere sănătoasă. Solidă și sigură. Danonino, creștere 4x4. Există un eveniment sportiv care are puterea să adune oamenii împreună. Un eveniment care le dă sportivilor șansa de a arăta tot ce pot, în fața mulțimii ce are mari așteptări. E un eveniment magic, savurat de toți. Învinși și învingători. La noi în familie, pentru a ne menține sănătoși, consumăm zilnic NutriDay care ne oferă tuturor 7 beneficii. Uitați-vă la Sebi, nu-l pot opri din joacă, sau la soțul meu. E greu să ții pasul cu el. Și la mine, pe lângă faptul că sunt mamă, sunt și femeie. Un iaurt NutriDay pe zi face parte din obiceiurile bune care ne mențin sănătoși. Danone NutriDay, primul pas spre o nutriție sănătoasă. Descoperă oriunde și oricând NutriDay de băut de la Danone, într-un ambalaj modern și comod. I gave a letter